îmi exprim marea bucurie să recit din al cincelea volum al Sorei Maria Luca două poezii, sunt scurte. Sora e foarte caldă în versuri și iubesc foarte mult versurile Sorei Maria și doresc ca Domnul să o binecuvinteze. Condeiul să nu se oprească și inima să vibreze în continuare de dragul lui Hristos. Știu că de dragul Domnului scrieți, versurile-mi vin în inimă și mi se potrivesc. Sunteți o soră foarte tandră, foarte caldă și Domnul să vă binecuvinteze. N-am spus niciodată și am avut ocazia acum. Tatăl meu, ce ești în ceruri, vin din zorii dimineții și îți mulțumesc, Părinte, pentru darul scump al vieții. Mulțumesc, Părinte bun, pentru dragostea ta sfântă, care lacrima-mi șterge, care sufletul-mi încântă. Mulțumesc de pacea nopții și de visul ce mi-ai dat. Mulțumesc că mi-ai vorbit și m-ai binecuvântat. Vin din nou să-ți mulțumesc pentru apă, pentru pâine, pentru soarelui lumină, pentru dorul ce n-a pune. Mulțumesc pentru căldura din căsuța mea de vis. Mulțumesc de casa sfântă ce-n cuvânt tu mi-ai promis. Dar mai mult de tot și toate, mulțumesc de fiul tău, ce prin moartea lui pe cruce m-a salvat de tot ce e rău. Tatăl meu, ce ești în ceruri, vin acum din zor de zi să-ți mulțumesc de drumul ce mă duce în veșnicie. Mulțumesc că ești cu mine, mă însoțești, mă ocrotești și prin rozele voioase iar îmi spui că mă iubești. Fără tine, Domnul meu, viața mea ar fi pustie. Nu aș mai găsi izvorul de frumos și bucurie. Pașii mei ar rătăci pe cărări înstrăinate și mi-aș murdări veșmântul într-o lume de păcate. Fără tine, Domnul meu, dragostea n-ar exista, nici speranța și nici pacea ce doar tu le mai poți da. După ploaie n-ar fi soare, nici surâs după suspin. Fără tine în durere n-ar mai exista, Alin. Mulțumesc că în orice clipă simt că tu ești lângă mine, că mă porți pe brațul tău și puterea ta mă ține. Mulțumesc că viața mea lângă tine-i fericire. Mulțumesc că-mi dai speranță și putere și iubire. Domnul să vă binecuvânteze, Sora Maria Luca. Amin.